Stick a MC to the game with blue tack. Noi ne-am decis să formăm un club pe prietenie în primul rând, fiindcă ce mai important ca prietenia până la urmă. Fiarele vin și pleacă, noi rămânem. Ne înțelegem bine, umblăm foarte mult împreună, dacă nu toți, măcar 3 din club. Mașina am făcut-o pe banii părinților, cât de cât m-au ajutat să-mi dea bani pentru haine. Eu nu-mi luam haine și băgam toți banii în mașină pe ascuns. Luam haine de la prieteni ca să mă duc acasă cu hainele, să nu o iau în freză. Și așa am reușit să fac mașina timp de 24 de luni. Mașina am luat-o chiar de Crăciun. Mi-am făcut un mic cadou de Crăciun. Între timp am adus-o, am transcris-o, am luat-o din Sibiu. După ce am transcris-o, am băgat-o la recondiționare totală. Noi suntem la fel ca și ceilalți, niște oameni normali, fiecare își vede de treaba lui. Dar, în schimb, seara... He got the history there like old school gift and armor. I swear the original energy we had fueled the whole nation. That's why I can't moan, I'm glad that music's my occupation. I don't even say